Ce mă, ia zi? Bă, tu te-ai uitat vreodată în oglindă? Ai văzut vreodată vreo bilă cu nas? Tu ești rotund, ca bila și Atana, zici că ești rechin. Dacă te pui pe spate în apă și faci pluta cu copiii din bazin, ce rechin! Tu de ce râzi? Eu? Tu, da. Simțeai tu Brad Pitt-ul echipei. Vezi că dau coșuțe ieșit în frunte și că e vulcanul din Niagara. Curge cascada până el. Tu, schilot cu burtă, tu ești ăla. Nici că naști. Acum naști și picioarele alea de barză. Ăsta, în schimb, e cel mai drăguț. Ia, stai să... Ia-mă încoacă. Iată furnica spațială. Și data vorbă că el vorbește mult, i s-au înnodat și de singură. Și dracu râs, mă, nu vezi ce arătare de omești. Mai ai și nasul ăla între ochi, așa pus un borcan. Ți s-au spreionat prâncenele alea aici, și că ești stuf. Stuf, ăsta e. Auzi, mă? Da, tu. Te-ai uitat la tine. Eu, mă? Te crezi un fost frumos, mă? Termină-mă cu astea, băi, harfiștilor, ia uite aici, na. Bă, ce aveți? Voi de ce râdeți? Sunteți mai frumoși, a?